Thank you so much, Your Excellency, for your very interesting talk. And now I will try to say a few words about how these events in Lithuania were influencing developments in East Central Europe on the one hand, and how the USSR reacted to the actions taken by Lithuanian freedom and singing revolution. Voi sta jos și voi continua în limba română pentru a nu lungi în mod excesiv întâlnirea noastră și pentru a permite totodată dezbate. Pentru că a fost deja creionat cadrul conceptual al discuției noastre, aș vrea să subliniez faptul că voi privi din perspectiva istorică și al studiilor regionale abordarea pe care o voi face și voi încerca să accentuez aceste două elemente, primul fiind impactul pe care evenimentele din Lituania le-a avut în cadrul Uniunii Sovietice și Rusiei și reacțiile Uniunii Sovietice și Rusiei la aceste evenimente. Veți vedea de ce fac această diferență între Uniunea Sovietică și Rusia și, pe de altă parte, să zic, efectele, consecințele regionale ale evenimentelor din Lituania. Mă voi referi pe scurt la cazul României și mai pe larg la influența asupra Republicii Moldova. În primul rând, aș vrea să punctez faptul că la 11 martie 1990 a fost votată restabilirea independenței Lituaniei și vreau să subliniez acest concept de restabilire, pentru că ideea fundamentală a fost aceea că Uniunea Sovietică a ocupat Lituania în urma pactului Ribbentrop-Molotov și în acești 50 de ani, între 1940 și 1990, cu excepția celor 3-4 ani de dominație germană, Lituania s-a aflat sub o ocupație ilegală. Și prin urmare, din punct de vedere juridic, 1990 constituia de fapt o continuare a anului 1918 și a perioadei interbelice, când Lituania, după 16 februarie 1918, a fost stat independent. Aș vrea să punctez totodată faptul că atunci când s-a luat decizia independenței, s-a renunțat de asemenea la conceptul de socialist și sovietic din denumirea statului lituanian, rămânând doar cel de Republica Lituania, așa cum o știm noi astăzi. De asemenea, Sovietul Suprem al Lituaniei, care îl avea în acel moment în frunte pe Vytautas Landsbergis, pe care am avut onoarea să-l întâlnesc la Vilnius, să avem o foarte interesantă discuție, s-a redenumit cu numele de Consiliul Suprem, iar Vytautas Landsbergis a fost ales ca prim președinte al Lituaniei cu noua sa etapă de stat independent. De la bun început, Vytautas Landsbergis și-a propus să obțină din partea Moscovei recunoașterea statutului de independență al Lituaniei și, de asemenea, să solicite reparații din partea Vilniusului pentru ocupația sovietică. Un alt paradox pe care aș vrea să-l menționez legat de date, deja colegul și prietenul Ritis Bulota a subliniat faptul că 11 martie, ziua în care 1990, ziua în care Lituania își declara independența, coincidea cu cei 5 ani de la venirea la puterea lui Gorbaciov, este faptul că la 13 martie 1990
noul Consiliu Suprem a votat o lege prin care îi elibera pe lituanieni de obligația de a efectua serviciu militar în armata sovietică și este exact ziua în care Gorbaciov era ales președinte al Uniunii Sovietice. De asemenea, aș vrea să punctez faptul că în Rusia se petrece o schimbare, în Uniunea Sovietică se petrece o schimbare odată cu luna mai 1990. Luna mai 1990 înseamnă apariția unei noi entități în Rusia, este vorba de o Rusie condusă de Boris Yeltsin, care tocmai fusese ales președinte al Sovietului Suprem al Rusiei. Sigur, Rusia exista ca Republică Socialistă Sovietică, parte a Uniunii Sovietice, dar din acel moment Rusia va începe din ce în ce mai mult să fie un actor independent pe scena politică sovietică și internațională. Cum a reacționat în fond Uniunea Sovietică la declararea independenței Lituaniei? A fost prin ceva ce vedem până ziua de astăzi. La 17 aprilie 1990, Uniunea Sovietică decidea să taie gazele Lituaniei. Iată ceea ce se întâmplă s-a întâmplat prin Ucraina și prin alte părți. Era o politică veche, de fapt, din 1990, iar prima victimă a fost chiar Lituania. Trebuie spus că Lituania producea doar 5% din energia de care avea nevoie și, prin urmare, tăierea 80% din aprovizionarea cu gaze de către Rusia însemna, în fond, o lovitură foarte puternică dată acestei politici de independență a Lituaniei, pentru că, practic, aproape că întrerupea activitatea industrială și, totodată, consumul operatorilor casnici, persoanelor din, mă rog, caselor. Sancțiunile acestea economice, în mod evident, au avut un impact devastator asupra economiei lituaniene, ceea ce a condus la raționalizarea consumului de energie, la întreruperea activității de către foarte multe întreprinderi și, totodată, a pus în pericol, practic, continuarea acestei politici pro-independență. Pe de altă parte, însă, URSS-ul nu își permitea să practice această politică pe termen foarte lung, pentru că piața sovietică era una integrată și economia lituaniană, la rândul ei, contribuia la circuitul economic din Uniunea Sovietică. O serie întreagă de produse lituaniene, televizoare, aparate de uz casnic, erau foarte solicitate pe piața sovietică. Pe de altă parte, au fost două cauze externe care au contribuit la încetarea acestei politici. Pe de o parte a fost reacția occidentală. Occidentalii, sigur, mai ales Statele Unite, susțineau reformele lui Gorbaciov și pe Mihail Gorbaciov, dar nu chiar cu orice preț. Și au spus că totuși țările baltice constituie un caz distinct în cadrul Uniunii Sovietice și Statele Unite nu au recunoscut niciodată de iure încorporarea țărilor baltice în Uniunea Sovietică și prin urmare ar trebui tratate aparte față de celelalte republici, iar pe de altă parte a fost, așa cum ziceam, apariția declarației de suveranitate a Rusiei o lună mai târziu, în iunie 1900, după venirea lui Yeltsin la putere, să spunem, în iunie 1990, această declarație de suveranitate a însemnat și o nouă politică a Rusiei față de țările baltice și, într-adevăr, la 2 iunie, Yeltsin a avut o întâlnire cu Landsbergis pentru a discuta despre colaborarea directă dintre Rusia și Lituania, inclusiv pe parte comercială și în privința aprovizionării cu energie a Lituaniei. Și Yeltsin a afirmat în acest context foarte limpede că dacă țările baltice vor opta pentru independență, Rusia va fi primul stat care va semna tratate cu aceste țări. Aceasta îl va convinge pe Gorbaciov că politica sa nu are sorți de izbândă pe termen lung, pentru că vă dați seama, dacă Rusia ar fi decis să aprovizioneze, avea capacitatea să o facă. Și atunci a decis să ridice sancțiunile impuse țării,
Și în acest context, poziția lui Landsbergis și a guvernului condus de doamna Prunskiene a fost să își reia obiectivul de a primi recunoaștere internațională pentru, pentru independență. S-a ajuns chiar la un, la un compromis între cele două părți, un compromis care totuși nu va fi unul pe termen foarte lung, pentru că aspirațiile Moscovei vor continua să fie acelea de a curma drumul spre independența al Lituaniei. Excelența sa, domnul ambasador, a amintit deja de 13 iunie 1991, momentul în care autoritățile sovietice, trupe care erau dirijate în mod evident de Uniunea Sovietică, au încercat să preia controlul asupra turnului televiziunii din Vilnius, care era un locus esențial pentru rezistența, rezistența lituaniană și pentru independența acestei țări. În acest context, oamenii s-au unit și s-au adunat în jurul televiziunii, încercând să o apere, așa cum s-a întâmplat și în România, dacă ne aducem aminte, ceea ce a contribuit la eșecul încercării acestor trupe paramilitare sovietice de a își îndeplini obiectivele. De altfel, au fost, aceste evenimente au fost foarte dureroase pentru lituanieni, pentru că oamenii au fost efectiv călcați de tancuri, au fost victime, așa cum am văzut și în România, și oamenii fără nicio armă în mână s-au pus prin solidaritate, prin cântec, prin arborarea simbolurilor naționale, continuând aceeași cale pașnică de rezistență. Pentru că dacă ar fi optat pentru o cale militară, atunci ar fi legitimat forța care se folosea împotriva lor. În acest context se cuvine subliniat rolul lui Vytautas Landsbergis ca un lider hotărât, inteligent și corajos, și rolul oamenilor care s-au adunat ținându-se de mână în jurul turnului de televiziune din Vilnius. În acest context aș vrea să subliniez încă o dată un eveniment pe care nu l-am pomenit noi până acum, lanțul baltic care avusese loc pentru a marca evenimentele din 23 august 1939, lanț care s-a întins din fața catedralei din Vilnius până la, până la Tallinn. Deci în aceeași logică a continuat acest, acest lucru. Sigur că încercarea aceasta de încetare a mișcării de independență din Lituania a fost premeditată de Moscova. Faptul că Gorbaciov a încercat să pară surprins de evenimente nu poate să ne păcălească. Existau informații dinainte de Crăciun, după cum ne-a dezvăluit într-un interviu pe care l-am luat lui Artura Santanas Cucias. Existau asemenea informații dinainte de Crăciun și ele s-au materializat practic în evenimentele de care vorbeam. 14 oameni și-au pierdut viața, între care și o tânără de 23 de ani, alte circa 1000 de persoane au fost de asemenea rănite în aceste evenimente. Aceasta a și distrus practic mitul unui Gorbaciov care ține sub control lucrurile și încearcă să acționeze pașnic. Iar, pe de altă parte, evenimentul din, de la Vilnius a contribuit la edificarea, să spunem, personalității lui Boris Yeltsin ca singurul capabil să fie un interlocutor valid pentru țările occidentale. A urmat puciul, încercarea de puci din august 1991 de la Moscova. Știm foarte bine din nou rolul lui Yeltsin acolo,
care s-au opus preluării puterii de către conservatorii din Uniunea Sovietică. Pe de altă parte, în Lituania, încă din 8 februarie 1991, s-a organizat un referendum la care au participat 85% dintre lituanieni și numai puțin de 91% dintre cei care s-au pronunțat în acest referendum au votat în favoarea independenței Lituaniei. Vă rog să rețineți aceste procente pentru că ele spun foarte mult. Asta înseamnă că o parte însemnată a minorității rusești din Lituania de fapt a votat în favoarea independenței Lituaniei. Și au înțeles că aceasta înseamnă altceva. Între timp, Moscova a continuat cu incidente la frontieră, din nou ceea ce vedem în Ucraina, ceea ce am văzut în Georgia, nu este fără precedent, tot Lituania a fost primul test, de exemplu la 31 iulie 1991, 7 grăniceri lituaniene au plătit cu viața o tentativă de a provoca o reacție în forță a autorităților lituaniene pentru a legitima folosirea forței de către Uniunea Sovietică. Încercările lituaniene, în mod repetat făcute, precum a fost și la 12 martie 1991, de a normaliza relațiile cu Uniunea Sovietică, au rămas fără răspuns din partea autorităților sovietice. În contextul puciului de la Moscova, comandantul districtului militar sovietic baltic, colonelul Fyodor Kuzmin, a anunțat instituirea legii marțiale și a amenințat guvernele baltice dacă refuzau să se supună. Forțe ale Armatei Roșii și forțe ale trupelor OMON au primit misiunea de a ocupa clădirile cheie din marile orașe baltice, reușind să-și asigure controlul asupra studiourilor televiziunii din Kaunas. Din nou, în acest context, Vytautas Landsbergis a fost energia în jurul căruia s-a catalizat rezistența lituaniană și totodată trebuie spus că în acest context a fost și delegitimat sistem, inclusiv, dacă vrei, simbolic sistemul sovietic prin dărâmarea statuii lui Lenin din centrul orașului Vilnius. La 17 septembrie, Lituania era admisă în NATO alături de celelalte state baltice, ceea ce constituia în fond o legitimare, o nouă legitimare a existenței acestui stat pe plan internațional. În ceea ce privește reverberațiile pe plan regional ale evenimentelor din Lituania, trebuie spus că influențele au fost reciproce. Pe de o parte, influențele din Europa răsăriteană, precum dărâmarea zidului Berlinului, revoluția din România, schimbările pașnice, mult mai pașnice din Ceoslovacia, de pildă, Polonia, Ungaria sau Bulgaria. Toate acestea au avut impact în Lituania și în țările baltice, dar pe de altă parte un impact major l-au avut evenimentele din țările baltice asupra ceea ce se întâmpla în aceste state. Pot să adaug și o confesiune personală. Mitul adolescenței mele a fost Vytautas Landsbergis, despre care auzeam la posturile de radio străine și fără îndoială că aceasta constituia un imbold de a scăpa din acea menghina unui regim care încălca drepturile fundamentale ale fiecăruia dintre noi. Dacă ne raportăm la impactul asupra Moldovei, trebuie spus că acesta a fost esențial. Nu putem înțelege evenimentele din Moldova fără a înțelege evenimentele din Lituania. Situația celor două părți era diferită din anumite puncte de vedere. Pe de o parte, sigur că erau republici din cadrul Uniunii Sovietice, dar pe de altă parte, în Lituania, deja se produsese o naționalizare a Partidului Comunist, în sensul că după etapa aceea de rezistență din 45 până în 53, începând cu anii 1950, tot mai mulți lituanieni au înțeles că nu vor mai veni americanii,
Așa, știți foarte bine acel mit al venirii americanilor și atunci au intrat în Partidul Comunist și au început să preia conducerea asupra acestuia, să fie majoritate în acest partid. Evident că mulți dintre ei nu erau animați de sentimente prosovietice, mulți dintre ei încercau să-și trăiască viața pe cât se poate normal și unii dintre ei chiar se gândeau că se pot folosi de acest cadru pentru a lua unele decizii în favoarea populației lituaniene. Și în acest context, Partidul Comunist Lituanian a fost întotdeauna mai pro-lituanian, să spunem, și s-a bucurat de o anumită legitimitate. În vreme ce Moldova, elementele minoritare, în special rusofone, au fost dominante, iar Moldova a fost tratată tot timpul ca un fel de colonie a Uniunii Sovietice. Să ne gândim și la faptul că a fost practic refăcută din punct de vedere teritorial, i s-a smuls nordul și sudul și s-a adăugat Transnistria, unde au mutat industria și au lăsat restul, mai ales cu agricultură, restul Republicii Moldova. De asemenea, au inventat limba moldovenească, da? Care nu era altceva până la urmă, evident, decât un grai al limbii române și nimic mai mult. În acest context era mult mai dificil ca Moldova să inițieze pași înspre independență dacă nu ar fi existat acest impuls dinspre Lituania. Pe de altă parte, așa cum vom vedea, Moldova a fost primul stat care a recunoscut independența Lituaniei, ceea ce este un element esențial și baza relațiilor dintre Lituania și Moldova acum. Trebuie subliniat faptul că Lituania are ambasadă la Chișinău, ceea ce demonstrează încă o dată memoria pe care lituanienii au păstrat-o în acest context. Aș vrea să punctez patru elemente care au fost avute în vedere și de colegul și prietenul meu Octavian Țâcu, într-un capitol pe care el l-a dedicat relațiilor dintre Moldova și Lituania, într-o carte publicată în urmă cu câțiva ani împreună, și anume faptul că Frontul Popular Lituanian, mișcarea aceasta Sąjūdis, a fost o voce puternică la Chișinău și, de exemplu, Andrius Ajubalis a fost reprezentantul Sąjūdis la Marea Adunare Națională din 27 august 1989, de la Chișinău, care a luat decizia fundamentală de a proclama limba română ca limbă oficială a Republicii Moldova. El a rostit un cuvânt foarte important la această adunare. El s-a adresat populației românești din Moldova, citez, și a afirmat că Moldova este unită cu țările baltice prin, citez, sângerosul pact Ribbentrop, Molotov-Ribbentrop, de fapt. Și, de asemenea, el a vorbit despre acordul acesta Ribbentrop-Molotov ca despre un acord semnat de doi dictatori fasciști și că este timpul să se elimine consecințele acestuia, să fie retrase armatele de ocupație susținute de boierii de la Moscova, cum le-a spus el. Acest aspect a fost extrem de important și a contribuit la mobilizarea de masă din Moldova. Deci să nu uităm acest moment. Aș vrea să punctez și partea cealaltă a poveștii, și anume rolul pe care l-au jucat românii din Lituania, așa numita emigrația dragostei, cum mi se mai spune, în sensul că foarte multe familii mixte s-au creat în cadrul Uniunii Sovietice prin relații de căsătorie, în evenimentele de la Vilnius și din Lituania trăiau 1700 de români în Vilnius și ei vor constitui societatea culturală română Dacia, condusă în acel moment de Lica Melnik Zalakeviciene, de Lucia Andrievski Bartchiene, o prietenă de-a noastră, Alexandru Ghisca, Vasile Lupu și așa mai departe.
Aceștia au luat parte la evenimentele de la Vilnius, au susținut cu putere renașterea statului lituanian independent, au fost acolo în ianuarie 1991, între 11 și 14 ianuarie, când s-a încercat acea preluare cu forța a Lituaniei, reîncorporare, au participat la scutul, la lanțul Baltic, la 23 august 1989, cel despre care am pomenit, pe acoperind zona Vilnius-Ukmergė și, în general, au fost o prezență foarte activă în acest proces și bine reprezentată și recunoscută inclusiv în mass media lituaniană. Trebuie spus de altfel că Lucia Bartkienė a fost mult timp, a lucrat pentru televiziunea lituaniană și a prezentat emisiunea în limba română la televiziunea lituaniană. De asemenea, o colaborare foarte importantă a fost în cadrul Congresului Deputaților Poporului de la Moscova, când lituanienii și ceilalți reprezentanți ai țărilor baltice și moldovenii au contribuit în comun la declanșarea procesului de condamnare a pactului Ribbentrop-Molotov. Și aș menționa aici, de pildă, prezența lui Grigore Eremei sau Ion Druță, care au fost esențiali în decizia luată la 24 decembrie 1989, deci două zile după începutul sau după succesul Revoluției Române, o săptămână după începutul și două zile după succesul Revoluției Române de la 1989, de a condamna pactul Ribbentrop-Molotov și, evident, în felul acesta de a delegitima consecințele acestuia. Vorbeam mai devreme despre decizia istorică a Parlamentului Moldovenesc din 31 mai 1990, acesta fiind primul parlament din lume care a recunoscut declarația de restabilire a independenței Lituaniei din 11 martie 1990. Mult mai târziu va fi primul stat suveran care va recunoaște independența Lituaniei, este vorba de Islanda, în ianuarie 1991. Și totodată au fost foarte multe elemente care au contribuit la această legătură, de pildă Uniunea Scriitorilor Moldoveni, Uniunile Muzicienilor, Oamenilor de Știință, oameni obișnuiți au scris lituanienilor, i-au felicitat, i-au susținut și au creat un cadru foarte intim relației dintre Lituania și Moldova. De altfel, la 25 mai 1991, la inițiativa Frontului Popular Moldovenesc, susținută de Saiudis, la Chișinău a fost organizată o întâlnire a reprezentanților mișcărilor naționale din Armenia, Georgia, Estonia, Letonia, Lituania și Moldova, care a stabilit forumul de la Chișinău, o organizație care urmărea să obțină independența din partea Uniunii Sovietice. Iată elemente fundamentale pe care aș dori să le subliniez aici cu privire la impactul asupra Moldovei al proclamației de independență a Lituaniei. Poate că dacă independența țărilor baltice nu ar fi existat și de fapt e foarte probabil că nici cea a Moldovei nu ar fi existat și nu am fi putut căuta acum o soluție pentru reunificarea României cu Moldova. Aș vrea totodată să punctez faptul că și România a privit cu interes și simpatie după Revoluția de la 1989, mișcările lituaniene de independență și în acest sens, imediat după lovitura de stat de la Moscova din august 1991, România a recunoscut independența țărilor baltice pe 26 august 1991 la ora 12:30. La 13 septembrie, deci vedeți cât de repede, două săptămâni după aceea, ministrul de externe a României, Adrian Năstase, a început vizita sa oficială la Vilnius. A fost prima vizită a unui ministru al afacerilor externe al României în capitala Lituaniei, unde el a discutat cu Algirdas
sau Dargas, care era ministru de externe al Lituaniei și cu președintele Lituaniei, Vytautas Landsbergis, pentru a stabili relații diplomatice și economice între două state, între cele două state, și evident pentru a întări legăturile istorice care existaseră între acestea. Au urmat apoi foarte multe elemente comune, participarea celor două state la Consiliul de Cooperare Nord-Atlantic din 1991, la Parteneriatul pentru Pace din 1994, la summitul NATO de la Washington din aprilie 1999, au participat în comun în cadrul grupului de la Vilnius pentru pregătirea integrării NATO și așa mai departe. Ambele state au fost admise în NATO în același an, în 2004, și în același val Uniunea Europeană, Lituania în 2004, România în 2007. Cele două state fiind în acest moment parte a acestor două structuri și având foarte multe legături prin această formă de colaborare. Vă mulțumesc foarte mult!